Luna plină în rac îți șoptește un secret. E timpul să te eliberezi de ceea ce nu-ți mai folosește, să ierți și să mulțumești. Ascultă această rugăciune și deschide-ți inima către binecuvântările divine care te așteaptă. Preasfântă Maica Domnului, sub ocrotirea ta venim în această seară binecuvântată, în lumina blândă a lunii pline. În liniștea sufletului meu, îți mulțumesc pentru tot ceea ce am primit, pentru binecuvântările care mi-au îmbogățit viața și pentru fiecare clipă de iubire, pace și speranță. Doamne Atotputernic, îți mulțumesc pentru fiecare zor de zi care m-au întâmpinat cu promisiuni noi, pentru oamenii buni care mi-au fost alături și pentru lecțiile pe care le-am primit, chiar și atunci când mi-a fost greu să le înțeleg. Ajută-mă, Doamne, să privesc cu inima deschisă către viitor, să iert greșelile trecutului și să mă eliberez de orice povară care mi-apasă sufletul. Sub razele acestei luni pline te rog să aduci liniște în gândurile mele și să-mi luminezi calea cu pace și înțelepciune. Fă ca lumina divină să-mi pătrundă în inimă, să-mi aline temerile și să-mi dea puterea de a înainta cu credință și curaj. Maică Sfântă, ocrotește-mi casa și familia, păzește-ne de rele și îndepărtează orice tulburare care ne poate răni sufletul. Fă ca pacea, iubirea și armonia să ne învăluie, iar lumina ta blândă să ne fie mereu călăuză. Fă, Doamne, să fiu recunoscător pentru tot ce am, pentru darurile mici și mari din viața mea. Îți mulțumesc pentru sănătatea mea și a celor dragi, pentru pâinea de pe masă și pentru fiecare zâmbet care îmi încălzește inima. Ajută-mă să trăiesc cu iubire, cu blândețe și cu recunoștință în fiecare clipă. Te rog, Doamne, să-mi dai înțelepciune să aleg binele, să fac fapte bune și să răspândesc lumină și iubire în jurul meu. Ajută-mă să găsesc pacea interioară și să mă las purta de valurile vieții cu încredere, știind că toate se întâmplă cu voia ta divină. În această seară sfântă, mă rog pentru vindecarea mea sufletească și trupească. Mă rog pentru pacea lumii, pentru bucuria inimilor și pentru ca fiecare suflet să simtă iubirea ta. Doamne, ajută-mă să nu rătăcesc de la drumul drept și să-mi păstrez credința vie în orice împrejurare. Fă ca lumina acestei luni pline să-mi aducă în suflet seninătate și speranță, iar liniștea nopții să-mi odihnească gândurile și să-mi înalțe rugăciunile. Sub lumina lunii pline, îți mulțumesc pentru tot și mă las în grija ta, Doamne. Amin.